Cineva spunea, zice, un creștin fără iubire este ca un ac fără ață. Nu mă împunge, nu leagă nimic. Acum, surorile care sunteți mai bătrâne, știți că dacă există ață la ac, coș și să leagă lucru. Dacă e numai acul, se face gaura mai mare. Deci acul reprezintă adevărul și ața reprezintă iubirea. Dacă n-ai ață, iubire la ac, la adevăr, nu se pune. Că nu leagă. Nu mă împunge, pentru că nu ai venit câteodată, băi, am spus adevărul. Dar ai avut și ață? Ai avut și ață la ac? Sau i-ai spus numai adevărul? A fost cineva care s-a dus să angajeze și doamna care făcea angajări era șchioapă. Și mergea de la un birou la alt birou șchioapă și el când i-a venit rândul nu știa ce să zică și a zis, doamna șchioapa, am venit să mă angajați. Și bineînțeles că l-a pasat mai departe, nu l-a angajat, dar un prieten a zis, bă, dar de ce ai zis doamna șchioapa? Păi zice, am spus adevărul. Acum vreau să vă întreb, eu spus adevărul sau nu? Dar au avut și ață? Care e problema că spui adevărul? Trebuie să ai și ață la ac.